să șuteze. A fost blocat de Murgoci. Superb, însă, această atingere de balon. De frumos l-a evitat pe Golici. Se bucure pentru acest gol, deși poate ar fi trebuit să o facă, pentru că nu știu, cel mare n-a avut nicio șansă. Dinamo n-a mizat niciodată cu adevărat pe el, mai mereu împrumutat. Puțin cordare ar fi putut să facă mai mult decât Mingote la această execuție fantastică a lui Predescu. Acum Toiuș l-a văzut demarcat pe Predescu și acesta trimite pe... A evoluat în Liga Secundă. Tabela de marcaj s-a modificat, este una lui Da, probabil că pe finalul meciului nu probabil, cu siguranță îl vom vedea și pe Adrian Pista. Vedem că atacul din Trinic, Moraes pentru Predescu, mai departe, Coroian, Predescu, șut, bară! Și o caserul mic, Valin ăsta se reușește să le spingă. E grea pentru fostul meciului Dinamo, se toarce bine, Cornel Predescu, nu prea are cum continua, acum l-a văzut pe Moraes și dreapta, Moraes intră în careu. Acest lucru le-a fost fatal pandurilor, spre meritul lui Predescu acesta a rămas în picioare, nu a căzut imediat ce a simțit contactul din spatea lui Chiricheș, l-a driblat elegant pe Marius Popa și avem o frumusețe de gol, cum tinde să ne obișnuiesc. Să vedem dacă se va respecta această... tradiție, să spunem, acest mers Tavares, cel care a șutat mai devreme la poarta lui Gliva. Acum Helder față în față cu Predescu, îl driblează elegant. Predescu este un mijlocaș cu mult rafinament. Pasă la învăduirea lui Bulei, că să vedem centrarea acestuia este destul de tragene, a fost unul dezamăgitor. Odată driblingurile lui Cornel Predescu, s-a marcat în poarta lui Hotoboc. A rămas până acum, din păcate, singurul gol al acestei partide. Lansare către doi jucători ai partidei. Astfel debutul său în fotbalul românesc. Însă oțelul are de lucru la multe capitole. Predescu se întoarce frumos, îi pasează lui Nistor. Nistor își fac, Dan Nistor preferă pasa lungă în partea dreaptă către Buleică. Din nou lansare către Mihai Roman. Nu este o... nu a lovit mingea așa cum trebuie și iată pandurii. Pasă către Nicu. Acum se duce în flancul stâng. Nistor pe culoar pentru Predescu. Predescu intră în careu, nu-l atacă decisiv Helder. Și foarte bine face. Predescu nevoie să scoată înapoi. Acum este mingea la brazilianul din defensiva pandurilor. O pasă bună pentru Predescu. Vine șutul acestuia. Bornescu atent încă o dată. Mihai Ivirosanu și Paul Andone. Încă 5 minute până la finalul primei părți. Pandurii din nou în atac. Același Ghicin Șala intră în centru șput. Cu o înfrângere astăzi, misiunea pentru retur ar deveni una foarte... Da, chiar Cristi Balaș a făcut o declarație interesantă la o gală. Spunea arbitrii din ziua de azi mai... Predescu. Bună pasa pentru Buleică, poziție regulamentară, mingea șefterului Nicfei Gorgene. Cere Predescu în centrul terenului, poate șuta, însă nu face acest lucru, încearcă să-și creeze culoar. Pasează înapoi pentru Buleică, ieșenii se vor concentra mai puțin pe atacurile poziționale. Deocamdată și pandurii sunt în 10 ani, pentru că Faiez Șamțin este la marginea terenului.
Acum a ieșit Lucian Muntanu din dispozitiv, șutează Predescu, puternic, din prima, fără preluare, însă pe lângă poartă, viguroasă acțiunea lui Alin Buleică, Răduț a contribuit și el la acest atac, dintr-un adversar ajunge mingea la Predescu și acesta nu stă mult pe gânduri, încearcă șutul, însă ați văzut puțin pe lângă, pasează lui Matulevicius în marginea careului, Predescu are culoare de șut, însă nu trage, îl preferă pe Ungurușan, vine centrarea lui Ungurușan, respinge de-a cu brazilianul Wellington, Chiajna mai are și pe Rick Boldrin, tot brazilian, însă acesta nu a participat la șueta amicală. Din 6 meciuri disputate până acum, are 2 victorii, cele înregistrate la Galați și la Iași, un rezultat de egalitate și 3 înfrângeri în dreptul echipei lui Marius Modică. O deplasare importantă pentru Chiajna, care etapa viitoare primește acasă vizita campioanei și liderului Steaua. I-am văzut și în etapa trecută, în meciul de acasă cu CFR Cluj, evoluând foarte bine împreună. Chiajna termină la egalitate cu fosta campioană, 1-1, după un autogol al lui Dragarski. A fost multă vreme marcat de accidentări, Predescu, iată-l acum revenit. Dan Nistor a scăpat ușor de adversarul direct, pasăria se întoarce către jumătatea adversă de teren. L-a văzut bine pe Predescu, care are destul de mult spațiu la dispoziție, nu șutează, îl preferă pe Momcilovici. Centrarea însă prea în... Centrarea în marginea careului, a respins Elton da Silva. Acum Nistor are 3. La urmă, Adrian Crista vine de la încălzire și pare că va fi introdus în teren de Marius Mudică. Crista a fost titular în etapa trecută, dar Nistor primește de la Elton da Silva pasă bună pentru Predescu. Din nou spațiu la dispoziție pentru mijlocașul pandurilor. Pasă pe culoar, Mihai Roman va ajunge la acest balon, centrează din prima. Cred că lucrurile vor începe în primăvară, un stadion de aproape 13.000 de locuri care va costa șutul lui Predescu, puțin peste poartă. Noul cu îndrăzneala execuției sale de mai devreme. Roman către Predescu, mai departe, Nicoară într-o zonă liberă a terenului. Vine târziu Alexandru Stan, Nicoară centra. Echipa care a reușit să scrie aproape de fiecare dată. Aproape de fiecare dată când a avut ocazia. Cetății Cluj a fost 1-3 cu Universitatea Cluj, 2-3 cu Universitatea Craiova și 0-3 acum vitele lui Petre Grigoraș. Predescu, jucător tehnic, jucător de creație, pasă foarte bună pentru această mare ritm alert. Le pasă la interior, excelent al lui Predescu pentru Răduț, a greșit, un astfel de șut, Coboc. Însă aiurea, Predescu, gol! Gol cu Aduri, interceptată, iar Cornel Predescu stă pe gânduri. O super partidă aici la malul Dunării, la aproximativ 20 de metri, cât de bine plasează acest gol complet al transmisiunilor pe site-ul nostru pe digisport.ro. Atacă Pandurii prin Cornel Predescu, Buleică, Nicoară, a Cornel Predescu, Predescu, frumos dribling-ul, trage Predescu pe lângă poartă. Are această capacitate de a elimina adversarul din joc prin dribling, Predescu. Excelent trecerea lui, finalizează cu stângul. Predescu pentru Dan Nistor. O pasă îl încurce Nistor pe clipierul său. Elton, mingea ajunge la Predescu. Grădinaru a ratat acea intervenție. Nicoară, Panton. Un serviciu precis pentru Dan Nistor. Depășește, redus pe header. Predescu, Predescu, încă un șut de la distanță! Oh, ce exec magnific! Marcat de Cornel Predescu. Foarte, foarte bună tehnica de lovire a balonului. Iată ce efect imprimă mingii. Repet, Nicu, primul la balon este Elton.
Predescu pe culoar pentru Iorga. Iorga întârzie și cad greu la această fază. Iorga prea mult așteaptă. Se pregătea să șuteze. A fost blocat de Murgoci. Buleica este fundașul dreapta în această alcătuire a pandurilor. Predescu, iată, este mijlocaș central. Pasă foarte bună pentru Buleica. Centrare care face slalom printre jucătorii universității. Nistorul și Matuleviciu s-au băgat la oțelul. Predescu pentru Matuleviciu, Și greșelile, inevitabil la construcție. Dragoș Nedel cu o recuperare foarte bună și-a luat locul în centrul terenului, lângă Daminuță. Îl vedem pe Predescu luptând pentru acest balon. Nicoară, intră în careu, Nicoară centrează pe jos. Nu vor reuși această performanță în ultime minute. Șutează Predescu. Când Pandurii este în ofensivă. Senat respinge, cât de bine reușește să poziționeze fiecare dată al Senat, o pasă în care offside la Grigoraș. Excelent, a anticipat însă Uzman, Viera pleacă la atac, Pandurii, Predescu pasează inspirat pentru Dan Nistor, un dribbling cu dreptul. Joacă o repriză în inferioritate numerică, Bistrița, recuperează foarte bine aici, vine șutul, nu este foarte bun. Ceva mai retras de la eliminarea lui Curtuiuș. Foarte bună această challenge acum pentru o centrare destul de bună. Respinge, excelent Ciupe. Continuă atacul bistrițenilor. Reluarea spectaculoasă a lui Predescu. Dansa. Apărut offside aici, faza continuă, pasă în centru. Iată pasa. Se pare poziția afară din joc. Vedesc acum, au superioritate în această zonă, mingea din nou la țarcă. Această pasă bună, mingea e care o pare asta. Curea Vestita, scos din țară, acolo de comand. Schimbare interesantă de direcție pentru Feher. O pasă cu călcâiul spre Rear. Pasa lui Curtuiuș, Predescu, acum Anton, în sfârșit o acțiune a Bistriței în care mingea este ținută la firul ierbii. Din nou Braganța, care pare să fie principușită. Bistrița a obținut un rezultat mare în acest campionat, a câștigat pe arena națională împotriva lui Dinamo. O minge grea pentru Taborda. Foarte bine Curtuiuș, Anton îi pasează lui Predescu, în duel cu Velaios. Vine centrarea de pe fruntea lui Curtuiuș, când îl izolează destul de des acolo în flancul drept. Când mingea ajunge la el este pericol mare, fault în atac, da? Predescu reușește să țină de minge și apoi o pasează lui Zahiri. Un 4 contra 3 al Bistriței. Din nou Predescu. Zahiri, Voicer. Încă o incursiune a lui Zahiri. Predescu, astăzi, ar putea să tragă direct, să vedem ce se întâmplă. Predescu și respinge în corner. Da. Tudor își privește cronometrul. Va lăsa probabil să se execute și acest corner. Un pic egoist Predescu la dreaptă. Vancea
atacantul de 27 de ani al Severinului, care a marcat în acest sezon de două ori pe contraatac. Acum poate fi periculoasă Gloria Bistrița. O minge pentru Curtuiuș. A fost o intervenție la minge. A intervenit Sebastian Bolțescu. Nu avea motive foarte bune această pasă. Curtuiuș, Curtuiuș. Această seară pe Digisport 1 de la 21:30 Mediașul joacă împotriva lui CSMS Iași. Pauza acestei partide aveți știri de Digisport cu Raluca. Acum Predescu, Predescu, Predescu! Superbă această atingere de balon. Cât de frumos l-a evitat pe Golici Zahiri. Păteleu mai departe, da, Cornel Predescu. Lansează Predescu, acum centrează pe jos. Foarte periculos este un adversar. Predescu, Predescu, Bernal Predescu, Predescu trage de Curtuiuș, faza e periculoasă, Curtuiuș pentru Predescu cu piciorul stâng, gol! Gol, Gloria Bistrița, din nou egalitate, 1-1 din minutul 4, se bună lui Cornel Predescu, șut din prima cu stângul de pe 16 metri. Centrul careului respinge din nou Braganza și un dribling fin al lui Predescu, o pasă pentru Aisa, însă și vine șutul bun, un șut bun să oprească balonul. Steaua va face 32 de puncte, are 28 de goluri. La omul, mingea la șterpe brațul. Se pasă bună pentru Predescu, Predescu, nu, Predescu, gol! Primită de la Braganza, iată ce pasă dă Braganza cu Libali. Dă total aiurea, nici nu se duce la dublaj, deși vede că acolo se duce pața, apare târziu, e adevărat. O minge plasată frumos pe jos la colțul lung și Bistrița conduce cu 2-0 pe Dinamo, pe Național Arena. Dar Predescu a ales să nu se bucure pentru acest gol, deși poate ar fi trebuit să o facă, pentru că Ștefan cel Mare n-a avut nicio șansă. Dinamo n-a mizat niciodată cu adevărat pe el, mai mereu. A încercat să obțină lucrurile de la 11 metri, scapă Braganza, Predescu pentru Braganza, viteză bună, Zahiri continuă. Gap acolo de tackling-ul lui Munteanu, dă drumul mai departe pentru Predescu, este Braganza, pasa lui Predescu este slabă. Braganza vine... Are 2-3 copci undeva la marginea terenului, e în continuare pe margine, iar apărarea lui Dinamo e expusă la pleașcă, însă nu îl poate deposeda pe Romario, vine și primul șut pe ușurință de Mingote, Predescu aici foarte liber. Predescu. Deocamdată bistrițenii se descurcă foarte bine la mijlocul terenului, distanță, puțină confuzie, însă Romario reușește să-l găsească foarte bine pe Predescu. Ce pasă bună de și Predescu, Curtuiuș, golul de 1-1. Braganza are destul de mult spațiu, împărarea bărjenilor, aceste raiduri ale lui Aiza și Braganza, vine o centrare acum pentru Curtuiuș. Cea mai importantă ocazie acestei ar fi păcat pentru bistrițeni, care n-au avut o primă repriză slabă. A construit poate chiar mai mult decât de obicei. Predescu pe poartă, scoate Mingote. Unul de mare, Predescu totuși încearcă poarta și de acolo, iar Mingote primește gol. Un gol super marcat de Predescu. Portare ar fi putut să facă mai mult decât Mingote la această execuție fantastică a lui Predescu. Ce pentru Predescu. E unul singur, e greu însă. Interpune acolo Maxim, greșește însă pasa. Rol determinant are și Nistor în zona centrală. Excelent la faza de mai devreme. Acum Laio pentru Predescu, șutul lui Predescu.
Predescu, frumoasă preluarea și a fost lăsat, o pasă pentru Curtuiuș, poziție de din nou Tudose pentru Predescu, Predescu, șutul lui Predescu cu stângul mângâie min prin exterior, deloc rău șutul lui Predescu, fotbalist talentat, a trecut și prin curtea lui Dinamo, nu se mai ține cont de nimic în aceste minute, este poziția regulamentară a lui Predescu, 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 gol! De Zahiri, este primul gol pentru el în tipul Glorii, poziție regulamentară. Continuă atacul bistrițenilor. Zahiri, Predescu, deviere pentru același zaicul Gloriei. Linge pentru Curtuiuș, în careu, șutul lui. Au și avantajul de două goluri în acest moment. Frumoasă această acțiune a lui Anton și un gol pentru Bist. În prim plan, imediat cu marcarea golului pe Paul Anton, iată șutul la care n-a reușit să intervină Călin Albuț. Predescu este cel care punctează. Predescu este omul care reduce din diferență pentru Gloria Bistrița. Da, pe sub Albuț. Iași, după ce a cucerit un titlu de campion cu Unirea Urziceni, a mai evoluat la FC Vaslui și la Rapid. O pasă foarte bună acum pentru Lungă și este blocat, totuși Bistrița rămâne în posesie. Paul Anton combină cu Predescu, Anton spre Romario. Predescu evită șutul, o pasă către poarta lui Ionuț Irimia. Un șut deviat și ocazie pe bate lovitura liberă, poate să tragă direct spre poartă, într-adevăr, și Irimia respinge. Preferat să respingă în afara terenului. Brazilianul scoate bine pentru Cafaso, centrează argentinianul Curtuiuș și ce ocazie, din nou irosește Gloria Bistrița din ofensiva Gloriei. Iată, mingea trimisă bine de Cafaso. Și calitățile defensive ale acestui jucător. Primește Predescu, bună tehnica lui Predescu, la fel este și pasa pentru multe baloane, îl caută pe Laurențiu Buș, Ljubinković, pune acolo piciorul Predescu și Gloria declanșează contraatacul. Aiza, Predescu, îi pasează lui vertical, Curtuiuș, Predescu, pune elegant mingea jos, Aiza, întâmpinat de Ljubinković. Bistrița a recuperat numai puțin de 394 de mingi, Vasluiul 376. Predescu dează acum și este cea mai importantă. Golul Gloriei în partida de debut cu Astra. An saltă o minge în careu, Cafaso respinge. Apoi Stanciu, deposedat de Predescu. Stanciu a pierdut foarte multe mingi până acum. Și aici e din nou loc. Încearcă să se apropie Gloria de poarta adversă. Predescu, poziție bună. Predescu avansează, Predescu în marginea careului. Pasează acum pentru Andrei Enescu. Enescu trimite în centru. Un, doi, Enescu și va fi lovitură de ceea ce face. Foarte meticulos. Iată contraatacul Gloriei, trei oameni cu Predescu. Predescu pasează pentru Laio. Laio, poziție corectă, Laio. Un ax central format din Dolha, Valina Stase și Florin Bratu, cu foarte multă experiență în prima ligă. Gloria putea să aspire la supraviețuire, însă situația financiară trage lângă minge. Zic din patru jucători pentru cei de la Gaz Metan, sare peste minge Machiche, șutează Predescu, însă referat o pasă în adâncime pentru Curtuiș, minge revine lui Curtuiș, Curtuiș pentru Predescu, gol! Lui Naemanea, Gloria deschide scorul, un gol care pur și simplu
Bine, pe deplin meritat după un pressing foarte agresiv, Curtuiuș l-a văzut demarcat pe Predescu și acesta trimite perfect. El a marcat singurul gol al bistrițenilor de până acum. Predescu execută bine, bară! Prima mare ocazie acestei partide vine în minutul 3. Predescu, numai puțin de 12 goluri marcate în 26 de meciuri în sezonul trecut, atunci când Gloria Bistrița a evoluat în Liga Secundă. Destul de ușoară pentru Vali Năstase. Acum Predescu minge pentru Aiza, are Moraes pentru a-și potrivi această minge pe piciorul stâng. A intervenit Mendy, încă un atac, din nou Moraes, pasă bună, Moraes în fața porții, nu este gol a lui Krumov. Încă o dată faza s-a aflat. Poate mai bine pentru Gloria Bistrița, pentru că a venit din spate Predescu și a reușit să trimită în poartă o pasă de cascadorii râsului. Două greșeli. Thank you.
1-0 pentru Gloria Bistrița, care deschide tabela după o lovitură liberă trasă extraordinar de Cornel Predescu. Nici o șansă, iată, pentru Ilia Târgoviște, pentru golkeeperul Dorian Perianu, la reușita lui Cornel Predescu. 1-0 așadar, tabela de marcaj s-a modificat, este una. Un ofensivă pentru Gloria Bistrița, încearcă șutul destul de slab, permițându-i lui Albuț să rețină ocazie mare pentru Timișoara în acest minut 37. Bistrița pe contraatac, nici către Ciprian Petre, să vedem stopul relativ bun în careu, în Mureșan. Tot pe Sebastian Achim, o pasă frumoasă cu călcâiul. Centrarea lui Cornel Predescu nu ajunge la Bruno Moraes, Ciprian Petre pe 1,89 și 85 de kilograme. Iată-l din nou pe suca la foarte bine corpul, îl lansează pe Predescu, centrarea acestuia ajunge la Ciprian Petre, țeapă mingea și... mingea jos de Predescu, s-au recuperat cei de la Drăvești prin Răzvan Avram. Revine Ciprian Petre, nu este Predescu, la urtat de Monariu. Această execuție, cu siguranță de alu, Bistrița pe contraatac, Predescu. Este în ofensivă cu Junior Moraes, schimbă direcția de atac pentru Cornel Predescu. Predescu trece până la urmă de Nicola, șutează cu latul și ocazie mare pentru al partidei, 1-1 la Craiova, din nou poziție corectă, Junior Moraes, Giuș reușește dubla, iată momentul pasei, pare că era în poziție regulamentară, Junior Predescu, cer joc periculos craioveni, s-ar fi putut acorda, iată însă, la atacul vizenilor, normal nu au șansă să treacă pe acolo, sunt 6 jucători care în apărare și doar 3 jucători vizenilor, Predescu, s-a lovit de Valerica Tomoan, Junior, care a ratat penaltiul produs tot de el în prima repriză. Cornel Predescu schimbă cu fundașul dreapta Achim. Vine Sebastian Achim, a continuat în centru. Predescu cu o nouă încercare de centrare pe colțul lung, a împins acolo. Ce a fost Vasile Gheorghe cel care a recuperat Delgado, a centrat și a venit respingerea lui Sucala. Amice marcase 3 goluri în primele 4 etape, un start foarte bun de campionat. Iată angajament pentru Ribeiro Moraes. Bistrița evident nu renunță la luptă, mai au suficient timp de lui Reghe, ca ceva mai mult de un sfert de oră din această partidă. Iată pe Coroian, Coroian încerc, oprește acțiunea de atac a gazelor. Da, probabil că pe finalul meciului, nu probabil, cu siguranță îl vom vedea și pe Adrian Pinta. Vedem însă atacul Bistriței, Moraes, Moraes pentru Predescu, mai departe, Coroian, Predescu, șut, bară! Și ocazia are Bistriței. Predescu, trage și el de la distanță, destul de bine, corner. Nu da prea mult spațiu. Sare bine Moraes, peste minge, acesta este Băjenar. Bună pasă, offside, offside dat, offside peste minge. Este o forfecare acolo, poate destul de grea. Pe unui mic Valin ăsta se reușește să le spingă. Situație grea pentru fostul fundașului Dinamo, se coarce bine, Cornel Predescu, nu prea are cum continua, acum l-a văzut pe Moraes în dreapta, Moraes intră în careu. Moraes poate scoate o fază. Mureșan, Ene Predescu și Ciprian Petre, Mărginean și el în linie de mijloc, Moraes, vârful împins al Gloriei Bistrița, care atacă în această repriză secundă la poarta din stânga în care se află Mărginean. Petal pe Predescu a tras foarte bine în regie, o face și acum probleme pentru Mărginean. Așteaptă în marginea careului, acum vine falta pentru Predescu. Predescu, careu, dribling, legat și gol! Cornel Predescu înscrie în
minutul 7 al reprizei, secunde, minutul 52. Atac rapid al Bistriței. Felicitări primite de Predescu, de la toți coechipierii săi. Noi revedem faza, s-a ferit Chiricheș să-l atace decisiv pe Predescu. Acest lucru le-a fost fatal pandurilor. Spre meritul lui Predescu, acesta a rămas în picioare, nu a căzut imediat ce a simțit contactul din spate al lui Chiricheș. L-a driblat elegant pe Mărus Popa și avem o frumusețe de gol, cum tinde să ne obișnuiască acest... cu excelent, cu exteriorul pentru Moraes și acesta alergă de Michel Martina, care cu 3-2 și Mandurii din Amo 2-2. Să vedem incursiunea și gol! Gol pentru Gloria Bistrița! Ce șut a prins acolo Cornel Predescu, care deschide scorul în minutul, prima etapă când Oțelul a deschis scorul aici în regie în minutul 4 și studenții au alergat apoi în zadar după egalare până la finalul partidei. Să vedem dacă se va respecta această tradiție, să spunem, acest mers al lucrurilor, în asta nu a afectat situația echipei. Bun angajamentul pentru Predescu. Predescu, autorul golului, înapoi pentru Moraes și foarte bine a venit acolo Patrinche și avea prea multe atâtări sau nu a mai putut să țină de mic. Autorul primului gol, Predescu. Acum Ciprian Petre, înapoi, șutul și gol al lui Predescu. Adevăr, soluția optimă. N-a tras puternic, n-a tras cu ochii închiși, a evaluat foarte corect situația, a văzut colțul liber. Iată mingea venită de la Ciprian Petre. Minge trimisă cu latul lângă bară, e bine învins. Este o reușită foarte desigură. Avem emisiuni specializate, avem materie primă pentru Premium League, de exemplu, cele care urmează imediat. Preluarea. Ciprian Petre schimbă direcția. Bafav este undeva liber, lucrează bine jucător, suge bine, dar în care o lătăți la acest corner, ei bine, se duce cu oamenii înalți, se duce cu Mureș. Arieta, Murgan și Nalați, ocazie la poarta lui Stanca, pe deasupra porții trece acest șut al lui Predescu. Ce ocazie ratează Predescu în primul minut al reprizei secunde, 45 de secunde au trecut din repriza secundă. Unde vine în careu. Relațiile de omogenitate. Predescu, doar impecat în fața lui Rastovaci. Din nou Predescu, stă bine Pătrașcu. Cornel Predescu va fi doar compartimentul imediat. Predescu, poate veni șutul. Atent însă George Curcă, nu a avut replică, dar de fiecare dată salvatorul s-a numit George Curcă. E drept, Cornel Predescu a încercat să așa. Minge lungă, bună conlucrarea. Predescu lasă pentru Scarlata Cicetralui și Nibombe. Acum minge la Predescu, șutul lui Predescu prins de Cucean. De echipe din Otopeni, încheiată cu acest șut, o pregătește și mai mult. Ioră Moldovan încă stă și așteaptă. Iese și cel de-al doi. Cred că a avut însă o zonă de teren în care nu era Octavian Chihaia. Să vedem acum pe Liviu Ganea, care este destul de liber în dreapta. Cristi Constantin Valauro. Pentru Predescu, excelentă pasă Octavian Chihaia. Pleacă pe contraatac, Vali Negru. Îi pasează lui Predescu, Vali Negru, superbă pasă autopeniului Vali Negru.